Bun găsit, prieteni! Misterele au fascinat mereu oamenii, oferind o privire dincolo de realitatea palpabilă. Aparițiile neobișnuite de pe drumuri sau din case stârnesc frisoane, lăsându-ne să ne întrebăm ce se află acolo, în necunoscut. Astăzi, vă prezint niște filmări în care granița dintre realitate și ficțiune s-a destrămat. Întâmplările paranormale care au ca punct central pădurile din Michigan sunt numeroase. Primul film din seria Evil Dead a fost filmat acolo. Niște tineri credeau că sunt singuri în pădure. Era noapte. Curând, au realizat că în beznă se afla necunoscutul. Priviți, sau mai bine zis, ascultați cu atenție. Hear that? Get Trevor. Austin, get the light. Hey! That was not an elk. Where's that coming from? Get my keys. Oh, get ready. Everybody, get in my truck. Ce au auzit oamenii? În comentarii, cineva a spus că ființa care făcea acele sunete era uriașă, un monstru din povești. Cei mai mulți cred că este vorba despre un skinwalker și că sunetele aveau un singur scop: să atragă atenția celor prezenți, astfel încât aceștia să se apropie, să fie prinși într-un fel de ambuscadă. La 3 dimineața, ora diavolului, un bărbat a văzut ceva terifiant pe drum. Un animal necunoscut. Poate că era doar un coiot diform, bolnav. Dar nu puțini sunt cei care cred că era un skinwalker surprins în timpul transformării. Să fie așa. Apropo de apariții pe drumurile nopții, în 27 august 2024, Răzvan din județul Hunedoara, un prieten din comunitatea noastră, se întorcea acasă de la un majorat împreună cu Deiu. Era tot 3 dimineața. Deodată, a văzut de la distanță un tânăr pe marginea drumului care părea să aibă nevoie de ajutor. A încetinit și... Eu nu trec pe ăsta, că vreau să ajut cu niște bani. Lasă-mi să filmezi tu bine aici. Dacă vreau să filmezi. Așa. Auzi? Ești ok? Ești ok? Vrei să-ți dau un leu? Ai nevoie niște bani? Ia pe tine. Nu! Dă-i, accelerează! Tânărul era pus pe glume macabre. Atras de bani, i-a aruncat pe jos și a început să alerge după mașină, să-i sperie. Pentru a împiedica agravarea situației, amicii din mașină au condus mai departe, mergând acasă. În timp ce explora o clădire părăsită, un bărbat a dat peste un gin. Întâmplarea a avut loc în mai 2024. الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إيه يا حبيبي بسم الله الرحمن الرحيم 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 يا حبيبي بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان يا حبيبي بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلفون زفت ولا كان تصويره. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بسم الله بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهي بتصرخ بس خايف الناس تلتم علي. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة. بسم الله الرحمن الرحيم. يما ويابا بكل حياتي ودنيتي يا حبيبي. Văzându-i ochii aprinși, roșii, omul a început să se roage. Odată ce a îndreptat lanterna spre locul acela, ginul a dispărut. Exista numai în întuneric. Lumina nu-i făcea bine. Ginii sunt creaturi supranaturale din mitologia islamică, de obicei răuvoitoare, create din fum sau foc. Ginii pot lua diverse forme, inclusiv cele umane, și sunt adesea descriși ca fiind capricioși, având puterea de a influența destinele oamenilor prin magie. La ceas de seară, un livrator ducea o comandă cu mâncare. Pe drum, în timp ce se îndrepta spre locație, privirea i-a fost atrasă de o siluetă sinistră, care dansa sau făcea un fel de ritual. Omul s-a simțit deodată rău. Ceva nu era în regulă. A început să filmeze. Odată ajunse pe internet, filmarea a lăsat oamenii fără cuvinte. Imaginați-vă cum ar fi fost dacă apariția s-ar fi întors spre el. Dacă auzi un mimic, nu trebuie să-i răspunzi. Bella, o tânără, a căzut pradă unui mimic. Ea se afla singură acasă, în camera ei, când a început să-și audă mama pe hol. Un scenariu comun, dacă ați văzut episoadele trecute. Ușa era închisă. Open the door for mommy. Bella. Come out. Bella, are you there, honey? Mimicul încerca să o tragă afară din cameră. Nu era materializat, nu putea deschide ușa de unul singur. Speriată, Bella a sunat un vecin să vină să o ajute. Atunci s-a întâmplat asta. Vocea și-a schimbat registrul. A devenit deosebit de agresivă. Nu mai avea răbdare. Voia să o prindă pe fată. În mod ciudat, după ce a postat cele 2 clipuri, contul fetei a fost șters. Cazul a rămas nelucidat. Un explorator urban din China, MQ, a mers recent într-o casă veche, părăsită cu mult timp în urmă. A filmat totul în direct. La scurt timp după ce a trecut pragul, s-a întâmplat ceva care i-a lăsat pe privitori muți de uimire. Înăuntru, MQ a dat peste un altar improvizat. Acolo s-a arătat imposibilul. 你像个嘚儿似的，偷我桃，偷我橘子，你啥都偷。我好说赖说的，怎么的你呀？你他妈出来来，我看看你到底长啥逼样。我俩福给你摘下来了，于情于理，现在你应该现身了，但你凭啥不现身？你给我个理由。我他妈不骂你，你是不是难受啊？你晚上给那嘎，你刚要吓唬人，来10多个小孩把你吓唬死，让你天天鸡犬不宁，不得安宁，让你在这地方永远都是给这里边各种被折磨。然后过2天这地方我再给你门口一会儿我点几个野香，我再给你招几个老灯。他妈真气人！
我知道错了。我知道错了。 Un cap de femeie a început să apară în spatele altarului. Era palid. Acolo nu avea cum să se ascundă o persoană. Nu era suficient spațiu. Capul nu avea trup. MQ s-a apropiat de altar, în direct, dar nu a găsit nicio urmă a capului sau a unei femei. Nimic. Atâta cu acest videoclip. Dacă mai vreți, îmi spuneți în comentarii, o să vă mai fac la 30 de abonați, o să fac în viața reală. Hai vă pup!